Vă salut, dragi prieteni! Eu am dat deja vreo 10 sfori și nu au pornit. O să încerc să explic pe înțelesul și celor care nu au cunoștințe tehnice. De multe ori nu ai pe cineva care să te ajute în astfel de situații și trebuie să te descurci cumva. Și profit de ocazie să vă arăt și dumneavoastră pașii prin care pornesc această cositoare. De regulă sunt două categorii de probleme când o cositoare nu pornește. Prima ar fi alimentarea cu benzină și a doua problemă ar fi sistemul de producere a scânteii. Mai sunt și alte categorii de probleme, de exemplu lipsa compresiei, sistemul de acționare a valvelor și altele. Deci pasul 1, verificăm dacă avem benzină. Deci desfacem bușonul și verificăm. Eu am verificat deja, am jumătate de rezervor. Eu sunt sigur de benzina care am băgat-o. Dumneavoastră trebuie să faceți o mică analiză. Am întâlnit situație în care cineva a băgat motorină, am verificat scânteia, am verificat carburația și nu pornea. Miroseam în rezervor și mirosea benzină. Dar de fapt era benzină amestecată cu motorină și nu pornea. Următorul lucru care putem să-l facem, să desfacem filtrul de aer și să punem puțină benzină pe filtrul de aer. În cazul meu este un simplu burete, alții au filtre din carton. Puneți puțină benzină, eu deja am pus și am încercat pornirea și nu a pornit. Dar dumneavoastră puneți puțină benzină proaspătă pe filtrul de aer, îl puneți înapoi și dați câteva spori și încercați să porniți. Dacă pornește și se oprește, înseamnă că aprinderea este bună și avem o problemă la carburator. Dacă nu pornește, probabil nu este bună aprinderea sau sunt alte probleme. În partea de jos a carburatorului avem un șurub de golire a benzinei din corpul carburatorului. Îl slăbim și îl scoatem de tot. O să curgă 2-3 secunde, o să curgă foarte tare benzina care este deja în corpul carburatorului și după aceea o să curgă mai încet doar benzina care reușește să vină dinspre rezervor prin cuiul pontou. Deci, prima dată a venit foarte tare, acum vine mai încet. Asta îmi spune că dinspre rezervor în carburator îmi vine benzină. Am montat dopul carburatorului la loc și trec la următorul pas. Următorul pas, cred că pasul 4, este să desfacem bujia și să o analizăm. Deci, scoatem fișa. Asta este fișa prin care vine înaltă tensiune la bujie. Băgăm cheia și învârtim înspre stânga. Pentru cei care nu au experiență. Și desfacem bujia. Și o analizăm. Bujia este ușor umedă și este normal să fie umedă pentru că am făcut multe încercări de pornire, carburatorul pare să fie ok, adică cel puțin la prima vedere. În plus am pus benzină pe filtrul de aer care a fost absorbit în motor și implicit a ajuns și pe bujie. Distanța între electrozi, nu știu dacă focalizează, trebuie să fie sub 1 mm. Ideal ar fi 0,7. Pasul 5, conectăm bujia la fișă și corpul bujiei îl lipim de motor, de partea din aluminiu, de partea metalică. Dăm câteva sfori și urmărim să avem scânteia. Scânteia trebuie să fie
luminoasă să fie tare, să fie bine vizibilă. Dar trebuie atenție ca pârghia care acționează pornirea motorului, cositoarele astea o au la mânerele de unde o ținem, să fie acționată. Eu, în cazul meu, am legat-o cu o sârmă. Am dat câteva sfori și nu este scânteie. Deci, acest video va primi un titlu despre cum reparăm scânteia la această cositoare. Dumneavoastră puteți încerca cu o altă bujie de care sunteți sigur că este bună. Eu nu o să fac acest lucru, eu sunt convins că această bujie e bună și probabil problema este în altă parte. O să desfac capacele din plastic ca să ajung la aprindere. Dau și demaroul jos, demarou cu sforă și deja partea de aprindere, sistemul de aprindere al cositorii este vizibil. Deci aici avem o bobină care produce înaltă tensiune pentru bujie. Volanta are doi magneți care trec cu viteză prin dreptul bobinei și induc un câmp magnetic care se multiplică în această bobină și produce scânteia necesară pornirii motorului. Primul lucru care îl fac este o inspecție vizuală, verific fișa, dacă nu este străpunsă, dacă nu atinge la masă, în acest caz pare ok. Dacă nu am joc la lagărul volantei, nu este joc, și dacă distanța dintre tole și volantă este minimă și pare ok. Verific și firul prin care motorul se oprește. Pe la acest papuc se face oprirea motorului. Practic, acest papuc, printr-un fir pus la masa motorului, oprește motorul. Verific cablul să nu fie afectat, ros, și ajung la un microîntrerupător. Acest microîntrerupător este acționat de la mânerul de prindere a cositorii printr-o pârghie. Eu am aparat de măsură și o să verific cu aparatul de măsură, dar dumneavoastră, dacă nu aveți aparat de măsură, vă învăț ce să faceți. Scot papucul de la oprirea aprinderii. Am pus bujia cu masa ei pe masa cositorii și o să încerc să învârt motorul cu mâna și o să văd dacă produce scânteie. Dar pentru că nu reușesc să-i dau suficientă viteză, trebuie să pun demarorul la loc. Am verificat scânteia. Scânteia este corespunzătoare când este scos papucul. Și în cazul meu, problema este la microîntrerupător, pe care l-am măsurat cu aparatul de măsură și este ok. Problema la mine s-a rezolvat.
Microîntrupătorul nu era suficient de bine acționat de pârghia comandată printr-un cablu de la acest mecanism. Eu l-am legat cu o sârmă să stea acționat, dar el era la maxim și totuși acolo nu acționa întrerupătorul. Poate că dumneavoastră o să ajungeți și la pasul 9, în care o să vedeți că cu acest papuc scos, așa, și tot nu o să aveți scânteie. Foarte probabil, problema este chiar bobina, care trebuie înlocuită. Deci, deja am făcut verificare că nu avem jocuri la lagăre, am făcut verificarea că avem distanța minimă între tole și volantă, am și un video prin care explic cum se montează aprinderea la un motor și o să trebuiască să comandați de pe internet. Dacă nu vă descurcați, să rugați pe cineva să vă ajute și puteți dumneavoastră să o montați. Și ultimul pas, pasul 10. Montați totul la loc. Cablul, bujia, papucul, demarorul, apărătorile și sigur va porni. Aceste motoare sunt simple. Pot fi reparate și de persoane care nu au cunoștințe tehnice. Dacă nu aveți experiență, nu vă grăbiți, lucrați cu atenție și sigur rezolvați problema. O să fac și un video în care o să arăt cum repar la fel în aceeași situație că nu pornește, cum repar carburatorul. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să vă abonați, să dați un like. La revedere, dragi prieteni!